Un român riscă închisoare pe viață în Austria după ce și-a ucis sâmbătă ei iubita pentru că nu câștiga cât și-ar fi dorit el. Femeia care lucra ca prostituată în cluburi de noapte câștiga între 2.000 și 3.000 de euro pe lună, însă el, care trăia din banii ei, și-ar fi dorit să vină acasă cu 750 de euro pe zi. Conform Digi24, Andrei și Iulia, amândoi de 28 de ani, s-au cunoscut în România și erau împreună de 5 ani. Au plecat împreună în Austria, unde ea a început să lucreze ca prostituată, în timp ce el stătea acasă și aștepta să fie finanțat. Potrivit parchetului, femeia câștiga între 2.000 și 3.000 de euro pe lună, însă el voia ca ea să se întoarcă acasă cu cel puțin 750 de euro după o zi de muncă. Mai mult, Andrei avea accese de gelozie dacă Iulia ajungea mai târziu decât de obicei acasă și o bătea. În timpul anchetei, colegii au declarat că aceasta avea frecvent vânătăi pe brațe și, deși ea spune că le avea din cauza câinelui, era destul de evident că erau urme de agresiune. Iulia a întârziat acasă, iar când iubitul a întrebat-o de ce și cine a adus-o cu mașina până acasă, aceasta s-a încăpățânat să nu-i răspundă. Când a văzut că femeia venise cu o sumă de bani mai mică decât ar fi vrut el, Andrei a început să o bată cu coada din aluminiu a unui mop, apoi, după ce aceasta s-a rupt cu o șipcă din lemn desprins din pat. A bătut-o atât de tare încât femeia a leșinat. Andrei a încercat să o readucă în simțuri, stropind-o cu apă. Apoi a făcut respirație cură la gură, însă ea nu și-a revenit. Speriat, a dus-o la spital, dar medicii n-au mai putut să o salveze. La necropsie s-a stabilit faptul că Iulia suferise o hemoragie internă masivă în urma loviturilor primite. Andrei și-a recunoscut crima, dar neagă că a avut intenția de a o ucide pe iubita lui. A negat de asemenea că a lovit-o cu șipca din lemn, însă probele criminalistice l-au contrazis. Clientul meu regretă profund ceea ce a făcut și este afectat emoțional. Nu credea că este posibil să provoace moartea victimei, a declarat pentru sursa citată avocatul lui, Constantin Adrian Nițu. Procesul în care Andrei va fi judecat pentru omor va începe la data de 14 septembrie. El riscă închisoare pe viață, relatează Digi24.ro.